va fi o zi bună. Da. Ne aflăm între ieri și trebuie să ajungem la domnul Sorin în Bruxelles. Ne așteaptă, m-am pus pe drumul să ne ia biciclete, să ne... Și suntem ca înrupți, dar sperăm că dormim pe drum până acolo și după aia vedem ce ne-a pregătit Sorin pentru weekendul ăsta epic de 13 iulie. Să zic cu noroc. Cu noroc. Da. Mai vedem pe drum. Hai să vedem, fac, merdut, aici e la ceva Directions. Am venit cu o săptămână prea târziu, Andrei. O săptămână prea târziu. Hai, bag acolo. Hai că aici am fix la masă aia am stat și anul trecut. Tradițional, aș putea spune. Deja. Stai bine, Andrei? Excepțional. Au venit românii, bă, nu le ajunge un break. Și-a luat Andrei bagaj de două zile. Fac furnița. Intră el cu totul și și-o jumătate gagică. Masterchef Sorin Vasile in the house. Suntem ca în rupt, sunt prea ziceți niciunul nimic. Hai, mănânc și mâncați. Las cu pâine. Andronic și încă o bicicletă. Și eu. Mie mi-au dat-o pe asta cea mai slabă ca să aibă o șansă. Cu carbon, cu alea și te... M-au dat-o cu Tiagra vechi, cu vai de capul meu. Pedalele sunt mai mari decât trebuie. După mine, da. Stai să-mi dau drumul la curs. Și-am plecat. Așa se merge cu cursierele în Belgia, pe pământ. Cum să nu te apuci, mă, băiete, de alerga pe aici? Cu drumurile astea. Sau cum să nu-ți cumperi gravel bike? Ciclocross. Merge în gris frumos. Merge, merge. Bă, dar tu ai făcut rost de cursiere, dar asfalt vedem aici? Ești în Belgia, frate. Aici asfaltul e pătrățele. Asfaltul e pătrățele, da? Avem ce-i drept? Și din alea. Ce-i drept? Avem și din alea? Oh. Pentru Andonic, special. Asfalt cu pătrățele? Da, asfalt cu pătrățele. Cum ar trebui să ai tu pe burtă? A aranjat Sorin cu totul și vreme de... De Belgia cu ploaie. Ne udă un pic, da? Băi, eu mi-am cumpărat bicicleta corectă, dar stau în țara greșită. La ce palat suntem acum? Hervuren? Veți face nunt aici, Andronic? Castele, gravel, parcă. Primul obiectiv al zilei, castelul Hellevele. Ce are Andronic pe față? Andronic are niște dude pe față. Thank you.
30 în cap. Păi uite-l! Bicăluții mei! Cele mai bune trasee de cursieră. Aici sunt 23. Mamă, ce aici? Ești în Belgia fără pavate. Nu există. Îți place pavate, Andronic? Cum merg băieții? Aoleu, super, a? Au, au, au. Doamne, ne place Andronic, ne place în Flandra. Noi am ieșit cu cursiera, după cum se vede. Cursiera. Tocmai tot te plângi? Care ai cea mai ok biclă pentru drumul ăsta? Cartofel. Știi de ce am venit pe aici? Că este o cultură care se asociază foarte bine cu forma lui Andronic. Fizică. Cât de cultul a realizat ieșită. Ce e? Ce e? Mai zi o dată. Aha. Nu pot să vorbesc de oboseală. Hai să-mi dai un cartof. Nu știu de unde a scos băiatul ăsta traseul ăsta, dar wow. Thank you, Adrian, for the excellent route. Sorry you couldn't join us and thank you for the bike. Time out technique. Cheers. Noroc. Castelul numărul 3. În loc de Lamborghini, noi venim cu bituin. Niște piatră cubic. Că traseu de cursier. Na. Hop, așa. Hop, așa. Nu e, nu e, of course. Traseu de cursiere pentru profesioniști. Na. Single trail cu cursieră, 23-uri, gard electrificat. Tot ok. Pune-i 2 km la final și șase la 107. Le place la băieți pe aici. Din nou, ți-e foame, Andronic? Un pic. Hai că n-am luat, am luat un sandwich și un croissant. Și Caesar. Eu mi-au fost la pandor. Boys, vă e foame? Popescu, ce faci? Astăzi vă câștigat Sorin. Pe asfalt. Pe tot gravelul. După toate pătrurile alea creci. Andronic, ce faci? Bine. Arată-le la băieți unde te-ai dus tu să te odihnești un pic. Acolo. Acolo? Pe parapet acolo te-ai întins un pic? Aici este ceva important. Te-a plăcut castelul, Andronic? Da. Al câtelea castel e? Care, mă, că-s măcar 4 sau 5. Al treilea care e al meu, mă.
Hai! O înghețată! Hai! Ne-am dus în Belgia când câștigă un belgian o etapă în Turul Franței și ne-am nimerit și într-un bar. Bine, bine! Da, cursiera, da, cursiera. Da. Ți era dor de niște de ăsta? Declarăm finalul oficial al turei? Da, de aici. Declarăm finalul oficial al turei. Pa. Cu atomul de hidrogen pentru Andronic.